el un vas ales. Cred că, în cazul nostru, domnii profesori au fost argintari, care au modelat caracterele noastre, iar noi suntem argintul care a avut nevoie să fie curățat și folosit pentru a se obține din el un vas ales. Acest lucru, de multe ori, nu a fost realizat ușor, ci au fost necesare multe eforturi și multă îngăduință, răbdare și înțelegere din partea domnilor profesori. Dorim, în această zi specială, să vă mulțumim din inimă și să vă cerem iertare pentru multele noastre nesăbuințe. Am învățat multe lucruri de la dumneavoastră, pe lângă cunoștințele teoretice. Sunteți niște modele pentru noi. Ne-ați învățat că a fi cinstit și corect este esențial pentru a deveni oameni adevărați. La finalul acestor ani petrecuți împreună, dorim să vă asigurăm că ocupați un loc special în inimile noastre, iar cuvintele sunt prea puține pentru a putea exprima recunoștința noastră. Dragi colegi, cu toți realizăm rapiditatea cu care s-au scurs clipele petrecute împreună, dar ceea ce va rămâne sunt prieteniile legate între noi, care cu siguranță vor dura toată viața. Vă îndemn să vă propuneți lucruri mari în viață, să fiți încrezători în forțele voastre, optimiști și să vă aduceți aminte că un eșec poate fi un pas înainte spre succes, datorită faptului că ne încundează cu multă experiență. Cineva spunea, viața este cel mai dur profesor. Întâi îți dă testul, apoi îți spune care era lecția. Și, pentru că fiecare considerăm că avem viața înainte, să o trăim cu folos. Să ne caracterizeze onoarea și cinstea, să ne pese de cel de lângă noi, să punem preț pe lucrurile care au cu adevărat valoare în viață și să iubim munca, deoarece numai dacă o vom iubi, tot ceea ce ne-am propus în viață va deveni realitate.